Da, domnule Mustață, sunt în apropiere de dumneavoastră, ne vedem în scurt timp. Sănătate! Din peluza dronului, perucile Berceniului, o strigare, o chemare. Pe brânză suntem călare. Abia așteptam acest telefon, bănuiam că o să-l găsească Gigi Mustață, m-a căutat de 2 zile, a făcut apel, încă am citit pe Fanatic, a fost dat în urmărire generală.